Vreau să facem o serie nouă de... Da, o serie nouă pe acest canal. Da. Play again. Corect. Bun. Yes, am câștigat. Yes, din nou am făcut un punct. 2 puncte am până. 3 puncte. A, 3 puncte atât. Scor nou. Din nou am greșit. Of. De data asta am câștigat. Am un punct. 2 puncte. 3 puncte. 4 puncte, nou record. 5 puncte. 5 puncte atât. Wow. Of, iar am greșit. Nu știu dacă vă place această serie, nu uitați să dați un like. Nu știu câte puncte am. Acum. 6 puncte mi-am întrecut recordul. La 6 puncte, cel mai mare scor care l-am putut face. Bun, acesta a fost cu episodul de azi. Eu am fost Zebra, să ne revedem data viitoare.